ultim capitol, iar acesta ar putea fi cel mai dramatic dintre toate. Și pentru Bradford City și pentru Swansea a fost un drum presărat cu lacrimi de fericire, durere, speranțe și vise, iar totul culminează cu ultimul act de pe Wembley, templul fotbalului european. Sunt 72 de locuri diferență între cele două echipe în piramida fotbalului englez, dar Bradford a fost în acest sezon ucigaș al uriașilor din Premier League, după ce a eliminat 3 grupări din elită în drumul spre finala mult visată. De la această oră, Bogdan Socol vă spune bun găsit și vă invită să rămâneți pe Digisport 2 pentru Swansea-Bradford, finala Cupei Ligii Angliei. El este retras în centrul defensivei, iar Gary Monk ia loc pe bancă. Ashley Williams, capitanul lui Premier League Wigan și Arsenal, învinse la penaltiuri înainte ca Aston Villa să piardă în fața echipei lui Phil Parkinson cu scorul general de 4-3 într-o dublă manșă. Resping însă cei de la Swansea și pot fi periculoși. Wayne Routledge în partea stângă este Michu. Routledge către Michu la marginea creului. Michu resping și este gol, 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 gol pentru Swansea. Gol marcat de Nathan Dyer, a respins Matt Duke în lateral, însă Dyer apare la finalizare și deschide scorul. Swansea în avantaj în finala Cupei Ligii Engleze contra lui Bradford. Iată contraatacul devastator al lui Swansea cu Routledge, care îl vede liber în partea stângă pe Michu. Rory McArdle nu îl blochează pe spaniol, acesta trage. Matt Duke respinge în lateral, iar Nathan Dyer este la locul potrivit pentru a deschide scorul. 1-0 pentru Swansea. Echipa lui Mihail Laudrup își confirmă statutul de favorită după stângă la Ben Davies. Michu! 2-0 pentru Swansea. Spaniolul nu se dezminte nici în finala Cupei Ligii. Golgheterul adus pentru doar 2 milioane de lire sterline de la Rayo Vallecano își face din nou datoria și aproape că închide jocul. Finalizare de jucător de clasă. Pablo Hernandez îi pasează lui Michu printre picioarele capitanului de la Bradford, Gary Jones, iar Michu îl execută pe Matt Duke. Un șut cu stângul printre picioarele fundașului venit în întâmpinare. Este vorba de Carl McHugh, iar Matt Duke scoate pentru a doua oară mingea din plasă. Îi pasează lui Nathan Dyer. Nathan Dyer față în față cu Stephen Darby. Michu, Nathan Dyer, un dribbling, Dyer, 3-0 pentru Swansea. Nathan Dyer realizează dubla și Swansea este, putem spune de pe acum, noua câștigătoare a Cupei Ligii Engleze, ediția 2013. Iată contraatacul lebedelor cu Nathan Dyer avansând în partea dreaptă, combinând cu Routledge. Dyer îl triblează elegant pe McHugh și apoi șutează cu stângul la colțul lung. Nicio reacție din partea lui Matt Duke. Ben Davies, din nou Michu. Nathan Dyer către Michu, pasă pentru De Guzman, să vedem dacă este penalti. Într-adevăr, Duke îl faultează pe Jonathan De Guzman și Swansea beneficiază de lovitură de la 11 metri, iar Matt Duke este eliminat dintr-un meci care trebuia să devină o amintire de neuitat. Bradford riscă să aibă parte de un coșmar.
De Guzman față în față cu John McLaughlin, noul intrat de Guzman, 4-0 pentru Swansea și nu a trecut nicio oră de joc în finala de pe Wembley. De neînțeles totuși această reacție a lui Nathan Dyer. Echipa sa conducea cu 3-0, el a marcat 2 goluri. Statutul de om al meciului nu cred că îi poate fi furat, să spunem așa, de vreun alt coechipier. Cere mingea Pablo Hernandez, primește spaniolul. Pablo Hernandez în dreapta către Angel, centrare către golul de 5-0 al lui Jonathan de Guzman. 5-0 pentru Swansea, final apoteotic de finală. Dublă și pentru Jonathan de Guzman. Mijlocașul născut în Canada, însă care joacă pentru Naționala Olandei. Finalizează centrarea lui Angel. 5-0 pentru Swansea. Un succes care ilustrează perfect diferența dintre cele două echipe. Un scor care reflectă perfect cum au stat lucrurile în teren. O zi perfectă pentru Swansea. Miciu au respins cei de la Bradford și este fluier final al finalei Cupei Ligii Engleze. Mihail Laudrup o duce pe Swansea spre primul său trofeu și în același timp spre cupele europene. Miciu, unul dintre marcatori, el a produs și prima reușită semnată de Nathan Dyer. Acesta a reușit chiar dubla, la fel ca și Jonathan de Guzman. Bradford și-a depășit condiția. Swansea este însă câștigătoarea meritorie a trofeului. Așadar, Swansea se impune cu 5-0 în fața lui Bradford, formație de Liga a 4-a, iar Swansea va reprezenta Anglia în Europa League în sezonul viitor. Bogdan Socol vă mulțumește pentru atenție. Spectacol.